Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Weekendul s-a terminat, frizerul meu este în concediu, dar cel mai important este că m-am întors cu review-ul complet la ceas 4 clasic. Pe lângă asta mă bucur foarte mult că pot să mă întorc la ceasul meu înapoi, pentru că mi-a fost dor și să fi văzut ce fețe au făcut prietenii mei când m-au văzut că port un ceas cu o brățară albă. În orice caz, am încercat să-i schimb brățara. Nu aveam niciuna pe acasă de 20 de milimetri. Ghinion, KSF, n-ai KSF. Aici lângă mine am un iOS, un telefon cu Android și un telefon cu Samsung. Mă rog, S10-le pe care îl plac foarte mult și n-aș renunța la el nici în ruptul capului. Hai să vedem ce m-a bucurat și ce m-a întristat la acest smartwatch. Hai să dăm ceasul jos de la mână și înainte de toate, hai să vorbim puțin despre compatibilitate. Am aici un telefon Samsung, un iDevice și un telefon Xiaomi cu Android. Tizen era sistemul de operare al generației trecute. După cum am spus și în episodul anterior, acum ceasul rulează Wear OS. Bine, este un Wear OS personalizat de Samsung sau Wear OS powered by Samsung și așa mai departe. În ceea ce privește compatibilitatea, pe iOS scăpăm foarte repede, deoarece nu avem suport pentru Galaxy Watch 4, din păcate. Cine știe, poate va apărea într-un viitor. Personal cunosc destul de multă lume care folosește un Galaxy Watch în combinație cu un iDevice și mi se pare că se pupă destul de bine, dar de data aceasta nu mai avem suport. Am să las Samsung-ul puțin deoparte și vreau să încep cu experiența pe care am avut-o pe un alt telefon cu Android. Evident, ce trebuie să faci este să descarci Galaxy Wearable, să descarci plugin-ul pentru ceas, în cazul respectiv Galaxy Watch 4 Classic, și de aici lucrurile sunt similare ca și pe un telefon Samsung, cu excepția a câtorva funcții. Hai să ne întoarcem asupra telefonului și să mergem la meniul cu EKG. Learn More, Download the App și în momentul acesta telefonul mă redirecționează către pagina online a magazinului de la Samsung. Însă nu pot instala, nu pot face absolut nimic. În momentul în care dau copy URL, mă lasă să-l copiez și să-i dau paste în altă parte. Dar dacă voi căuta manual aplicația în Play Store, nu o voi găsi. Îmi dă doar Samsung Health. Și în momentul acesta nu pot să folosesc funcționalitatea totală a ceasului. Evident, m-a mâncat curiozitatea și am încercat să instalez APK-ul în mod separat, dar nu mă ajută cu absolut nimic. Evident, aplicația se deschide și se închide, iar Galaxy Wearable nu vede aplicația ca și fiind instalată. Chestia asta mă întristează pentru că de obicei majoritatea ceasurilor de la Samsung erau compatibile cu majoritatea dispozitivelor cu Android. În cazul acesta funcționalitatea este limitată și în cazul în care nu ai un telefon Samsung, ori îți cumperi un telefon Samsung, ori nu îți cumperi un Galaxy Watch modern pentru că vei avea ceva neplăceri. Dacă vrei să conectezi ceasul de pe un dispozitiv pe celălalt, o chestie care nu-mi place sub absolut nicio formă. Hai să intrăm în setări, un swipe în sus, setări, conexiuni, connect to new phone. În momentul acesta îmi dă opțiunea să fac backup datelor de pe ceas sau opțiunea continue. Evident, pentru că nu vreau să păstrez aceste date, îi voi da continue și review-ul va începe cu experiența pe care am avut-o evident pe Samsung. De data aceasta, Samsung a luat decizia să țină foarte strâns acest ecosistem și să nu lase funcționalitatea totală a ceasului să fie compatibilă cu alte dispozitive din afara brandului. Iar acum hai să vorbim despre cum se împacă ceas Classic 4 cu un telefon Samsung. Evident, îți iei ceasul,
descarci aplicația, îl conectezi, instalezi plugin-ul și ești gata să-ți folosești ceasul. Și pentru că este un ceas care are funcție de EKG, vrei să testezi această funcție, să zici, băi, hai să vedem despre ce este vorba. Evident, mai ai niște pași de făcut. O chestie care mă deranjează la tehnologia modernă. Prea mulți pași pe care i-ai de făcut ca să setezi o aplicație sau să setezi un ceas sau să folosești o anumită funcție. Ceasul a fost deconectat, a trebuit să-l reconectez și asta doar pentru că am părăsit camera și am lăsat telefonul pe masă. Acum, trebuie să fac un update. Trebuie să dau update aici și în momentul acesta mă duce pe Galaxy Store în browser. Trebuie să intru manual în Samsung Store, care este pe undeva pe aici, deși eu am aplicația instalată. Să dau accept, trebuie să dau OK, trebuie să-mi creez un profil. În momentul acesta mă trimite către Galaxy Store să descarc Samsung Health, îi dau install și după ce se instalează această aplicație poate într-un final să fac setup-ul. După mai multe bătălii cu linkurile, update-urile și așa mai departe, am reușit să fac ceasul să meargă. Dar, înainte de a discuta despre aceste funcții speciale, să le spunem așa, care necesită puțin mai multă atenție, hai să vorbim prima oară despre construcția ceasului, după care autonomie, pentru că este foarte important, mai ales când vine vorba de un wearable, funcțiile noi, ceea ce s-a schimbat în sistemul de operare, cum arată sistemul de operare, cum manipulăm sistemul de operare și veți vedea că nu sunt lucrurile foarte diferite și, bineînțeles, la final să discutăm despre funcțiile speciale și experiența per total pe care am avut-o cu ceasul. Ceea ce vedeți aici în fața voastră se numește Galaxy Watch 4 Classic. Este varianta de 42 de milimetri, este construit din oțel inoxidabil și sticlă, iar numele de Classic vine de la faptul că are acest bezel rotativ ca modelele anterioare. Greutatea ceasului este de aproximativ 52 de grame. Îmi place cum se îmbină sticla de pe spate cu restul carcasei. Îmi place cum se simte bezelul rotativ, iar butoanele au o senzație tactilă foarte satisfăcătoare. De asemenea, butonul de Home are și un element roșu de jur împrejur, după cum puteți observa. Acesta este butonul de Back și nu-ți trebuie altceva decât cele două butoane, bezelul rotativ și, evident, ecranul care este cu touchscreen. Pe partea de conectivitate avem LTE, adică putem pune un eSIM, dar pentru acest lucru trebuie să iei contact cu operatorul și să îți dea un cod pe care mai departe îl vei folosi în aplicație și în momentul acela poți să folosești ceasul fără telefon. Avem Wi-Fi 5 GHz, Bluetooth 5.0, iar profilele sunt următoarele: A2DP, AVRCP, HFP și HSP. Ecranul este Super AMOLED de 1,4 inch în diagonală sau 34,6 mm. Rezoluția acestuia este de 450 pe 450 de pixeli. Atenție, imaginați-vă un pătrat de jur împrejurul acestui ecran. Aceea este rezoluția sau așa se măsoară rezoluția. Ecranul îmi place foarte mult. Este vizibil atunci când lumina directă a soarelui bate direct în el. Hai să vorbim acum despre sistemul de operare. Evident, are o altă bază, dar navigarea este similară cu sistemul vechi. Avem 1,5 GB RAM, 16 GB spațiu de stocare intern, dintre care putem folosi doar 7,6. Acesta este ecranul principal, acolo unde ai fețele de ceas. Pentru a le schimba, ții lung apăsat și în momentul acesta poți să folosești rotița pentru a selecta o altă variantă. Un swipe de sus în jos îți deschide Quick Settings, iar de aici poți activa lanternă, modul teatru, adică să nu se aprindă ecranul când primești o notificare, Do Not Disturb, Airplane Mode, locație și așa mai departe. Nu vom intra în detalii pentru că sunt funcții de bază pe care le poți
accesa rapid. Un swipe de jos în sus îți deschide sertarul cu aplicații. Iar aici lucrurile stau puțin diferit, după cum puteți observa. Elementele sunt aranjate într-o listă, un swipe de la stânga la dreapta. Notificările. De asemenea, avem și posibilitatea de a citi notificările aplicațiilor de comunicare precum WhatsApp, Telegram, Facebook Messenger și așa mai departe. Ce îmi place în mod particular este faptul că pot să scriu un text, pot să folosesc o tastatură T9 clasică sau pot să îi dictez, dar limba română momentan nu are suport pentru această funcție. Hai să vedem acum sertarul de aplicații. Avem agenda, mesaje, health, Play Store, vreme, Find My Phone și așa mai departe. De asemenea, avem în continuare o galerie de unde putem adăuga imagini, să le folosim pentru a le trimite sau pe post de watch face. Avem și opțiunea de a conecta Galaxy Buds. Îmi place foarte mult această funcționalitate pentru că atunci când ieși afară să te dai cu bicicleta, să exersezi, să alergi și așa mai departe, poți să-ți copiezi muzică în telefon, ai 100 de melodii, le asculți și te conectezi wireless la perechea de căști. Îmi place foarte mult că nu mai trebuie să cari telefonul după tine și în cazul variantei LTE poți prelua apeluri, poți da apeluri și practic este un smartphone în toată regula, doar că de dimensiuni mici ca să-ți încapă pe încheietură. Revin puțin asupra meniului cu aplicații și vreau să vă arăt ceea ce îmi place cel mai mult la un smartwatch, funcția de hărți. Și îmi place atunci când mi se încarcă harta și pot să văd împrejurimile pe un ecran mic pe care pot să-l țin la mână. Mi se pare super interesant și mi-aduce aminte de când eram mic și vedeam filme SF, desene animate sau mai știu eu, orice alt personaj care avea un astfel de gadget. Mie mi se pare în continuare fascinant și îmi place foarte, foarte mult acest lucru. În ideea în care cauți ceva, uite, poți să dai direct search de aici. Poți să-ți pui ultimele search-uri, poți să-ți pui destinații preferate. Îmi place de mor această funcție. Alte aplicații pe care le mai găsim pe aici, evident, mesaje, alarme, Galaxy Buds pe care l-am menționat mai devreme, aplicația pentru cameră, evident, poți să folosești ceasul ca să declanșezi aparatul foto de pe telefonul mobil, calculator, reminders și, într-un final, Google Keep. Aici la sporturi avem numeroase activități și țin să menționez și acest lucru, îmi plac foarte mult animațiile. Fiecare sport are câte un omuleț care se mișcă. În cazul în care nu găsești ce ai tu nevoie, poți să te duci la sfârșit și să îți adaugi altă activitate de aici, din această listă foarte, foarte lungă. Body Composition. Pentru această funcționalitate trebuie să port ceasul la mână. Sunt bărbat, am 1,80 și se duce, oare unde se oprește? Se oprește la 80. Nu e chiar atât de rău. Îmi spune să port ceasul mai sus pe încheietură, să ating cu inelarul și cu degetul mijlociu cele două butoane și în momentul acesta măsurătoarea ar trebui să înceapă. Start. Uite așa. Și acum aștept. Mare atenție! El acum mi-a spus să-mi ridic mâinile, însă dacă aș fi făcut acest lucru aș fi ieșit din cadru. Dar ca și referință, măsurătoarea arată ceva de genul acesta. Mai departe, blood pressure. Ei bine, aici lucrurile stau puțin diferit. Hai să-i dăm Learn More, Open Phone App și ne întoarcem din nou asupra telefonului. Pentru a măsura tensiunea, practic, trebuie să calibrăm ceasul. Și pentru a face acest lucru avem nevoie de un tensiometru clasic sau digital pentru a calibra acest ceas. Trebuie să dăm Next. Aici îți spune regulile pe care trebuie să le îndeplinești ca să folosești această funcție sau una dintre aceste condiții medicale. Diabet,
aritmie și așa mai departe. Dacă vreți să aruncați o privire, am să las pe ecran și puteți să puneți pauză. Mai departe, avem un filmuleț explicativ despre cum se calibrează ceasul. Se pune pe încheietură, îți pui aparatul de măsură, evident, îl pornești și în momentul acesta ceasul începe să citească, dar evident ceea ce va înregistra va fi foarte eronat pentru că nu am niciun aparat de măsură acum. Și acum mă anunță că semnalul este slab. Cu riscul de a mă judeca, menționez din nou, este doar o funcție de referință. Nu folosi un smartwatch în cazul în care ai o condiție medicală adevărată. Revenind asupra ceasului. Funcție de electrocardiogramă. Același lucru, îți pui ceasul puțin mai sus, dai OK, rest your finger lightly on the top button. Evident, te anunță că această aplicație nu caută un atac de cord, acuratețea este destul de bună a ceasului și țin să menționez acest lucru. Restul de funcții sunt cele pe care le-am mai văzut și înainte la alte ceasuri, cum ar fi heart rate, nivelul de stres, widget pentru muzică. Iar acum, spre finalul videoclipului, hai să aruncăm o privire și asupra lui Galaxy Watch 4. Acesta este un pic mai ieftin decât modelul clasic și aduce a Galaxy Active 1 sau 2. Avem un bezel digital, deci practic putem plimba degetul de jur împrejurul ecranului pentru aceeași funcție pe care o oferă acest bezel fizic. Are un look mai sport, dar cu toate acestea este un pic de tot mai subțire. Este mai slim și cumva încape mai bine pe sub hanorace sau alte echipamente sport, să spunem așa. Galaxy Watch 4 este același lucru cu Galaxy Watch 4 clasic la interior, diferențele fiind la exterior din punct de vedere estetic și din punct de vedere al materialelor de construcție. După cum am spus și în videoclipul anterior, această culoare verde îmi place de mori, este culoarea mea preferată la un device de până acum, este foarte bine construit, la fel de bine construit ca și Galaxy Watch 4 clasic. Avem exact aceleași butoane, exact aceleași activități, doar că pe un ecran mai mare. De asemenea, acesta vine și într-o variantă mai micuță pentru fete sau pentru persoane care au încheietura și mai mică decât o am eu. Ne-am distrat, am văzut care-i treaba cu aceste ceasuri, hai să stăm puțin de vorbă. Galaxy Watch 4, cel de bază, începe de la 1300 de lei și crește până la 1700 de lei în funcție de configurație. Adică dacă îl vrei mai mare, dacă îl vrei cu LTE și așa mai departe. Modelul clasic începe de la 1800 de lei și crește din nou în funcție de configurație. Dimensiune, LTE, da sau nu. Sunt niște ceasuri premium în adevăratul sens al cuvântului. Galaxy până în momentul de față nu a lansat Watch Active 3, cel mai probabil 4 i-a luat locul și Galaxy Classic a devenit modelul de anul trecut cu numărul 3. În fine, nu știu exact care este motivul din spatele acestei scheme de nume, dar trecem peste. Experiența pe care am avut-o cu ceasul a fost una destul de bună. Îmi place faptul că Samsung a luat decizia să se dea pe Wear OS și să se și implice în dezvoltarea acestei platforme, pentru că până acum majoritatea ceasurilor cu Wear OS nu erau extraordinare. Adică da, aveau o grămadă de funcții, dar se blocau pe aici pe acolo, aplicații există, dar nu întotdeauna funcționau. Bateria întotdeauna a fost o problemă pe Wear OS. Și se pare că Watch 4 și Watch 4 Classic au dobândit și ele această problemă. Chiar dacă bateria este un pic mai mare decât modelul anterior, autonomia este puțin mai mică. Resursele pe care le folosește acest model sunt destul de mari și am avut surpriza mai puțin plăcută de a mi se descărca ceasul peste noapte. L-am lăsat cu 50%
pe masă și a doua zi dimineață când m-am trezit era descărcat. Motiv pentru care am spus mai devreme în clip că trebuie să-l încarci măcar o dată pe zi. Din nou, pentru că bateria este destul de mică în comparație cu ceea ce știm noi despre baterii la smartphone-uri și alte gadgeturi. Ar fi indicat să nu lași ceasul la încărcat peste noapte. Există riscul de overcharge și în momentul acela, dacă îl încarci până la 100% și îl descarci până la 0%, îi faci ciclurile de încărcare-reîncărcare mult mai rapid și durata de viață poate să scadă și bateria ține oricum destul de puțin. Pe partea de utilizare, sistemul este foarte fluid, nu se blochează, nu am ce să comentez la acest capitol. Aș vrea ca magazinul să aibă mai multe aplicații și aș vrea să existe aplicații de Uber, Bolt, Taxi și așa mai departe, pentru că mi s-ar părea foarte interesant să stau în intersecție, mă uit la ceas, deschid aplicația, îi spun deja unde vreau să meargă, îmi caută o cursă și cu asta basta. Deja am Google Pay, pot să plătesc cu ceasul în cazul în care eu știu cineva, vreun taxi are POS în mașină, dar cu Uber-ul nu există această problemă pentru că paymentul se face direct din aplicație după ce bagi cardul. Nu am ce să spun mai mult despre aceste două ceasuri. Sunt două modele pe care le recomand în special persoanelor care au deja un telefon Samsung. Cam asta ar fi de spus despre cele două ceasuri. Sunt foarte curios să aflu și părerea voastră în secțiunea de comentarii de mai jos. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru link-uri utile, prețuri actualizate și așa mai departe. Salut!